Salutare și bine v-am regăsit la un nou video. Azi o să vă anunț ceva. Mapa noastră trebuie să fie ștearsă pentru că da, și nu știu ce e cu mapa asta. Și sper să dați un like. Să dăm aici Generate Random. Și să punem aici. Continuu. Să punem aici, nu știu. Mesa. Mesa. Hai să dăm pe play și sper să dați un mare like. Pentru că îi 4:42 când eu filmez, dar eu o să-l pun când o să-l pun la 5-6. Ok. Mă uitam la altele. Bun. Nu știu de ce nu sunt. Prima oară să lăsat un lemn și să luăm lemn și să explorăm. Deci să nu trebuie să mă complet pe să bani. O să poate o să facem, o să fac eu, o să voi. O să vă dau și o să vă fac. Teracota, nu se mai numește clay. Bun. Bun. Și să iau niște stick-uri. Sper să mă auziți pentru că altfel nu pot să dau așa. Hai să fac 2 top târnăcoape. Și o să fie, mi-ajunge. Să nu o șteară, scuzați limba. Nu mai ai? Nu. Deci că vreau să iau mai multă piatră. Și chiar nu știu de ce mi-a făcut o târnăcotă. Deși mă rog. Ok, hai să luăm pe asta. Bun. Acum să urcăm. Am dat, Doamne. Bun. Așa, și dacă stau puțin. Ba da, scuza melodia și îmi place mult. Chiar vreau să fac. Sper să mai se spawneze. Sper să nu se audă mai tare decât mine pentru că așa nu prea aud. Stați. Super fain. Stați să fac o diferență. Wow, ce repede. Ce greu. Da, e asta cum se numește? Nu, teracote. Bun, o să iau și clay colorat pentru că, nu știu, poate îmi trebuie, poate nu. Deci, uitați ce fain. O să-l iau un pic de asta pentru că vreau să fac skin-ul meu. Și vă întrebați de ce? Vreau să fac skin-ul meu? Uitați de ce! Da.
Pentru că pe mapa cealaltă nu mi l-am făcut și vroiam să fac. Da. Ok, cred că mi-ajunge. Hai că iau un stick. Eu mă refeream ăsta, clay de ăsta sau pana mea, cum se numai, nu știu cum se numește. Cum mă pare eu că se... Bun, eu ce culori am pe skin, ia. Ai. O să-mi schimb și următorul episod skin-ul. Pentru că eu l-am ales, o să fie gen alb, de ăsta, roșu, negru, o să fie gen ăștia pe max și altele. That's a string. Brown. Eu vreau red. Dacă nu lasă-ți, măi. What? Da, poți să faci roșu. Bun, nu știu, să mai iau piatră, nu știu. Și să mai iau și de asta pe bun. Stai, câte am? Hai să iau o patru ca să am un stick. Și de asta, ca să faci culoarea, să iau tot un stick, pentru că, sincer, nu știu, o să mă decid eu, nu știu, pe acolo să-mi fac asta, nu știu. Și vă întrebați de ce respir greu. Sunt răcită și mâine începe școala. Și credeți-mă că nu-mi place, dar tot o să merg pentru că pare distractiv. Da, și eu am citit pe forum că, nu știu, că în versiunea asta se găsește șansa de gold. În mine aici am mers să băiem mult, adică 90%. Stai să-i mai iau o bucată. Nu mai trebuie. Am o teracote. Hai să mai mergem așa. Asta ce? Trebuie și de asta, cred. Hai, să vedem, să vedem. Și o să iau să sună periculos. Ok, what the fuck? Și cred că ăsta și că încă un episod o să apară astăzi pentru că trebuie să mă pregătesc de școală. 6? E jur de 6? Da. Aș mai lua niște clei galbeni pentru că la skin-ul meu am papuci galbeni și puțin bun. Așa,
parcă îmi trebuia... Stați puțin să caut. Imediat revin. Bun, și am revenit. Am căutat pe niște site-uri care aveau skin-uri care îmi plăceau mie. Și ghiște. Ne trebuiau 2, 3, 45. Dar pentru că nu mă ține mult pe microfon, o să iau. Ai, îmi place enorm. Și când te... Stai. Când te apropii așa și ești cu ceață. Hai. Sper să ducem la seria asta. Bine. Cred că mi-ajung pentru că fac niște papuci de 1, 2, 3, 4. Stai să vă arăt. Deci aici facem și stai aici filma de 11 minute. Nu mai filmă pentru că eu trebuie să plec. Ok. Bun, și cam atât a fost pentru episodul de azi. Noi ne vedem data viitoare cu un nou episod. Pa!